Codruța, bună ziua! Bună! Bună ziua și la mulți ani! Mă numesc Rodica Carauș. Mă numesc Rodica Carauș și știu că astăzi este onomasticul tău. Și mai știu că peste câteva zile o să fie și ziua ta de naștere. Așa că cineva drag ție, cineva care te iubește mult și te poartă în suflet mereu, s-a gândit să vină cu un cadou de suflet la tine azi. Uite, eu înregistrez momentul, întorc telefonul într-așa fel, ok? Și mai întâi de toate, vreau să-ți cânt mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască, la mulți ani. Codruța să trăiască, codruța să trăiască, la mulți ani. La mulți ani, dragă codruță, să știi că mă bucur să te văd zâmbind și sunt sigură că... Întrebarea care ți-o pui acum, oare cine a venit cu mesajul ăsta deosebit? Am scris o poezie pentru tine. Am scris o poezie pentru tine. O ascult și îți dai seama la sigur din versuri, ok? Ok. Așa. Liliacul de acasă a înflorit așa frumos. Își șoptesc printre petale în roșața lor bujorii. Că se duce primăvara, se topește al ei miros. Murmură izvoarele și sunt mai senin și zorii. Verde este spicul din a noastră glie. Vreau să scriu ceva frumos de viață și iubire. Astfel, ceea ce am de spus, aștern în poezie. Mă copleșesc multe amintiri din ziua în care ți-am dat viață. Aveam doar 20 de ani când am devenit mămică, când te-am cuprins la pieptul meu și am plâns de fericire. Am simțit că viața mea s-a schimbat toată într-o clipă. Am plămădit în sânul meu dulce suflare din iubire. Peste un an și 4 luni s-a născut fratele tău. N-am vrut să te las vreodată singură în astă lume. Copilăria voastră mamei n-a fost cea mai fericită, căci pe umerașii voștri s-au pus griji și greutăți. Tare mult m-ați ajutat, la curat, gătit bucate. Eu n-am vrut să duceți lipsă de nimic, să vă învăț. Însă nu a fost ușor, așa că la un moment dat, pe drumul străinătății, cu lacrimi în ochi, am plecat. De Crăciun veneam acasă. Doamne, ce frumos era! Câte daruri vă duceam, că le mai și ascundeai. Pe urmă te-am luat cu mine și de lucru ți-am găsit. Iar la 19 ani, pe drumul vieții tale ai pornit. Din păcate, după 6 ani, ai conștientizat că nu este drumul tău. Și la el ai renunțat. Și tot destinul ți-a trimis în viața ta un alt bărbat. Să-ți coloreze zilele și să te facă fericită. Din suflet îți doresc să fie bărbatul adevărat, lângă care să trăiești o viață liniștită. Iubesc la nebunie zâmbetul tău de nedescris, cu gropițe în obrazi și ochiți dulci ca mierea. Ești activă, inteligentă, ești fetița mea de vis. Împreună cu Cosmin îmi sunteți toată averea. Îmi pare rău că am plecat de lângă tine, poate când ai avut nevoie de mine cel mai mult.
dar să nu uiți niciodată că durerea ta a fost și a mea, iar bucuria ta, fericirea mea. Vreau să-ți mulțumesc că mă alinți cu gesturi de atenție și mici surprize. Să-ți spun că cu dragostea ta, inimă-mi cuprinzi. Raza mea de mai, viața să-ți fie sărbătoare. Ce e frumos, ai să tot să ai, cu tot ce e mai bun sub soare. Oameni buni să te înconjoare, să te păzească Dumnezeu. Mult noroc și sănătate, la mulți ani, sufletul meu. Dragă Codruța, ți-ai dat bine seama că mesajul vine din partea mamei tale, Carmen, care este acolo în spatele tău. Doamna Carmen, vă mulțumesc pentru încredere. Și doamna Carmen dorește multă sănătate și realizări frumoase și viață fericită și lui Andrei, care e lângă tine la volan, pentru că știu că peste câteva zile, la mulți ani, Andrei și ție. Mai scurt, voi nu ieșiți dintr-o sărbătoare și intrați în alta, din câte am înțeles. Poftim? Petrec, oapă petrec. Da, da. Lasă când o să vă opriți, atunci o să petreceți, așa cum scrie cartea. Îți ofer cuvântul, Codruța. Ești emoționată, îmi dau seama. Da. Așa. Mamei mereu e puțină de surprize. Pentru că te iubește mult. Atunci când iubești, izvorăște dragostea, izvorăsc ideile, izvorăsc sentimentele, vor să se externeze, să spunem așa. Vreau să-ți cânt, până tu îți mai arunci un pic din emoții, vreau să-ți cânt, draga mea. Ok? Surpriza mea nu s-a terminat aici. La mulți ani și o piesă frumoasă care se numește Numele tău. Să știi că ești în numele mamei tale, ești în mintea mamei tale în fiecare zi. În brațe strâng ce ea mai spun și mai de preț pe pământ. În noapte privesc, simt că trăiesc, întâiul meu te iubesc. Numele tău, numele tău rămâne scris în sufletul meu. Numele tău, numele tău îl voi purta pe buze mereu. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Doamna Carmen, vă mulțumesc și vă doresc să fiți sănătoasă alături de fiica. Mulțumesc, amica. Din mii de flori, din mii de culori, doar tu-i dai inimii fior. Ce mi-am dorit s-a împlinit, sufletul mi-e fericit. Numele tău, numele tău rămâne scris în sufletul meu. Numele tău, numele tău îl voi purta pe buze mereu. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc. Și din întreaga lume doar ție-ți voi spune mereu și mereu te iubesc. Voi rosti al tău nume oricând și oriunde, în lumea asta cât mai trăiesc.
Vă doresc să trăiți multe zile senine și fericite împreună și să împărțiți și să dăruiți lumii dragostea care vă leagă. Și văzând că avem acolo și pe Andrei, vin la voi, dragii mei, cu un blestem. Dar este un blestem frumos. Doamna Carmen vrea să vă trimit acest blestem ca să vă fie bine, dragii mei. Ok? Banii n-aduc fericirea, dar ei întrețin iubirea. Deci muncește și petrece, că degeaba viața trece. Nu iubesc cei ce n-arată dragostea adevărată. Pe secretul de-l ghicești, e să dai și să primești. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cu mar de focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cu mar de focul. Se împlinească, să ai o viață frumoasă, să trăiești, să ai de toate, bani, iubire, sănătate. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, codruța, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Te blestem să-ți fie bine, să te neci în fericire, să te lovească norocul, să iubești cum arde focul. Dragii mei, să iubiți cum arde focul și Andrei o să aibă grijă ca lemnele să nu se termine niciodată, așa, Andrei? Vouă vă mulțumesc că mi-ați răspuns, că m-ați ascultat și sper că, doamna Carmen, sper că am reușit să redau în versuri sentimentele și dragostea dumneavoastră pentru fiică. Mulțumesc mult! Vă doresc sănătate! Sănătate și drum bun! Mulțumesc frumos! La revedere, la mulți ani! La mulți ani! La revedere! La revedere! La revedere, cu plăcere!